Știai că o singură familie bancară europeană a influențat deciziile de război ale imperiilor? De-a lungul secolelor, familiile puternice nu au fost doar martori ai istoriei, ci autorii ei. Astăzi explorăm fenomenul familiilor puternice, dinastii care au modelat economia, politica și cultura lumii. Moștenirea lor contează, pentru că puterea nu dispare peste noapte, se transmite și se transformă. Aceste familii, fie că vorbim de regi, finanțiști sau industriași, au țesut o rețea de alianțe, rivalități și ambiții care au definit cursul civilizației. Ele au construit imperii, au finanțat războaie, au patronat artele și au lăsat în urmă o amprentă care se simte și astăzi. Puterea lor, adesea invizibilă pentru mulți, a fost motorul din spatele marilor evenimente istorice. A înțelege povestea lor înseamnă a înțelege cum a fost construită lumea modernă și ce forțe continuă să o modeleze din umbră. Haideți să pătrundem în culisele istoriei pentru a descoperi secretele celor mai influente dinastii. De la Europa medievală la Orientul Mijlociu și Asia de Est, aceste familii au apărut în momente cheie ale schimbării. În Europa, Casa de Habsburg a dominat Sfântul Imperiu Roman de națiune germană până în secolul 20, influențând politica continentală pentru secole întregi. Prin alianțe matrimoniale iscusite și o diplomație de neegalat, au ajuns să controleze un teritoriu vast, de la Spania la Austria. În Franța, dinastia capetiană a creat un stat centralizat puternic, punând bazele națiunii franceze moderne. În Orient, familia Saud a unit triburile peninsulei arabice, transformând o regiune deșertică într-un jucător global pe scena energetică. Aceste familii nu au apărut din senin. Ele au speculat viduri de putere, au profitat de crize economice și au avut viziunea de a construi moșteniri care să dăinuie generații. Să începem cu Casa de Habsburg. Pornind dintr-un castel modest din Elveția, în secolul al X-lea, Habsburgii au construit prin alianțe matrimoniale strategice un imperiu ce a durat peste 600 de ani. Deviza lor, lasă-i pe alții să poarte războaie, tu, fericită Austrie, căsătorește-te, a devenit o rețetă a succesului. De la împăratul Carol V, pe ale cărui domenii soarele nu apunea niciodată până la împărăteasa Maria Tereza, o reformatoare luminată care a modernizat Imperiul Habsburgii, au condus Europa cu o combinație unică de diplomație, putere militară și strategie familială. Curtea lor din Viena a fost un centru cultural vibrant, atrăgând artiști și intelectuali din întreaga lume. Moștenirea lor nu se vede doar în palatele somptuoase, ci și în structura politică și culturală a Europei Centrale, care poartă și astăzi amprenta lor. Să ne îndreptăm atenția spre Franța. În anul 907, într-o perioadă de fragmentare feudală, regele Hugh Capet a pus bazele unei dinastii care avea să conducă Franța pentru aproape 800 de ani. Dinastia capetiană a reușit pas cu pas să consolideze puterea regală și să unifice teritoriile franceze sub o singură coroană. Ramurile sale celebre, Casa de Valois și Casa de Bourbon, au dat naștere unora dintre cei mai faimoși monarhi din istorie. Gândiți-vă la Ludovic al XVII-lea, regele Soare, care a transformat Palatul Versailles într-un simbol al puterii absolute și al rafinamentului francez. Domnia sa a marcat apogeul monarhiei franceze, stabilind standarde de cultură, artă și guvernare care au fost imitate în întreaga Europă. De la legile salice la dezvoltarea Parisului, amprenta capețienilor este fundamentală pentru identitatea Franței. Saltăm acum în secolul al XX-lea în Orientul Mijlociu pentru a descoperi povestea casei de Saud. La începutul secolului, Abdulaziz ibn Saud a pornit un proces de cucerire și unificare a triburilor din peninsula arabică. În 1932 a fondat Regatul Arabiei Saudite, un stat modern construit pe fundația alianței dintre familia sa și liderii religioși wahabiți. Descoperirea unor rezerve imense de petrol a transformat radical destinul familiei și al națiunii. Dintr-o regiune predominant tribală și deșertică, Arabia Saudită a devenit un gigant economic și un actor politic esențial la nivel global. Astăzi, influența casei de Saud se extinde mult dincolo de granițele regatului, modelând piețele energetice, finanțele internaționale și dinamica geopolitică a Orientului Mijlociu.
Transformarea lor rapidă demonstrează cum controlul resurselor strategice poate crea o dinastie modernă. Nici o familie, oricât de puternică, nu a fost imună la provocări și conflicte. Luptele pentru succesiune, conspirațiile de la curte, revoluțiile populare și pierderile teritoriale au fost o constantă a istoriei lor. Gândiți-vă la rivalitatea aprigă dintre Habsburgi și Burbonii, care a declanșat războaie sângeroase, precum războiul de succesiune spaniolă, și a redesenat harta Europei de nenumărate ori. Aceste conflicte nu erau doar dispute personale, ci ciocniri între viziuni diferite despre ordine și putere. Alte familii, precum Romanovii în Rusia, au fost măturate de valurile schimbărilor sociale, dispărând odată cu sistemele politice pe care le-au condus. Fiecare dinastie a trebuit să navigheze prin ape tulburi, iar eșecul în a se adapta a însemnat de cele mai multe ori sfârșitul domniei și al influenței lor. Dar cum au reușit unele familii să supraviețuiască până în zilele noastre? Secretul a stat în capacitatea lor de a se adapta. Cele care au rezistat au înțeles că puterea nu trebuie să fie neapărat politică sau militară. Pe măsură ce monarhiile absolute au dispărut, aceste dinastii și-au transformat influența. De la conducerea directă a regatelor, au trecut la patronaj cultural, influență financiară și filantropie strategică. Astăzi, numele unor familii istorice nu mai sunt asociate cu tronuri, ci cu fundații prestigioase, corporații multinaționale, universități de elită sau colecții de artă neprețuite. Puterea lor a evoluat dintr-una vizibilă și impunătoare, într-una mai subtilă, dar la fel de eficientă. Au înlocuit coroanele cu locuri în consilii de administrație și sceptrele cu acțiuni la bursă. Puterea lor s-a schimbat, dar nu a dispărut. De la Habsburgi la Capetieni, de la familia Saud la dinastiile financiare precum Rothschild, familiile puternice ne oferă o lecție fascinantă despre cum ambiția, strategia și moștenirea pot modela secole de istorie. Ele nu au fost doar simple simboluri ale puterii, ci arhitecți activi ai lumii în care trăim astăzi. Deciziile lor au influențat granițe, economii și culturi, iar poveștile lor continuă să ne inspire și să ne avertizeze. A le studia înseamnă a înțelege că istoria nu este doar o succesiune de evenimente, ci rezultatul acțiunilor unor oameni cu viziune, resurse și o dorință de neclintit de a lăsa o moștenire. Lumea modernă este, în mare parte, o construcție a acestor dinastii. Dacă vrei să descoperi și alte familii care au schimbat cursul istoriei, urmărește seria completă de documentare. Abonează-te acum pentru mai multe povești despre putere, moștenire și influență. Îți mulțumim pentru vizionare